Bilanțul victimelor atacurilor sângeroase din Paris a ajuns la 129 de morți, dintre care și 2 români, și 352 de răniți, dintre care 99 în stare gravă. Atentatele au fost revendicate de rețeaua teroristă Stat Islamic, care susține că acestea sunt o reacție la ofensele aduse profetului musulman Mahomet și la raidurile aeriene efectuate de Franța în Siria și Irak. Autoritățile franceze au arestat preventiv 6 persoane din anturajul teroristului kamikaze Omar Ismail Mostefai, unul dintre autorii atentatelor, informează site-ul cotidianului Le Figaro. De asemenea, alte 4 persoane au fost arestate în Bruxelles. Deținătorul pașaportului sirian, considerat unul dintre autorii atentatelor de la Paris, trecuse prin Serbia în octombrie. Bărbatul figurează printre numeroși extracomunitari care s-au deplasat spre state occidentale, membre ale Uniunii Europene, relatează Reuters. Zeci de mii de imigranți din Orientul Mijlociu și Africa au tranzitat Serbia în ultimele luni. Turcia a anulat un megacontract de 3 miliarde de euro atribuit Chinei în 2013 pentru echiparea armatei cu rachete sol-aer, relatează Reuters. Turcia își va lansa propriul proiect de construire a unui astfel de sistem de apărare, a afirmat în luna iulie un oficial din cadrul Subsecretariatului pentru Industria de Apărare, care a purtat negocierile cu China.